Eu vreau să înțeleg tu în mine ce ascunzi. Vreau să înțeleg ce ascunzi tu. Căutând am să bat. E frumos, dar e și foarte ciudat. În dulap și în canapea. Jucăriile m-au exasperat. Ușurel sclipicel. Dar eu lumina o să o găsesc. Eu ce-am mâncat o să încerc să-mi amintesc. Hei, Scratch, ai lipsit, amice! Nu acolo. Eu vreau să înțeleg